Bun găsit, dragii mei, bun venit la o nouă întâlnire. Suntem din nou împreună într-o ediție cu totul și cu totul specială, în premieră, pentru că e sfârșit de mai și urmează o lună iunie, o lună foarte importantă, o lună care este profund transformatoare pentru probabil fiecare dintre noi, pentru că vine cu lecții karmice, vine cu lecții pe care noi trebuie să le înțelegem, trebuie să le traversăm și este o lună care trebuie să o privim cu foarte multă atenție. Am invitat-o pe doamna Luiza Biancore, clarvăzător, profiler, medium, psiholog, terapeut, să ne vorbească despre ceea ce înseamnă luna iunie. Să rămână! Toate piesele și accesoriile auto de care ai nevoie fix la o tastă distanță. Rapidauto.ro, magazinul tău online cu o platformă prietenoasă, ușor de accesat de pe mobil sau laptop. Niciodată nu a fost mai simplu să găsești tot ce vrei pentru autoturismul tău. Pentru un plus de informații, ai și consultanță telefonică sau online. Cu un simplu click, comanda ajunge la ușa ta sau direct la mecanicul tău. Rapidauto.ro, piese și accesorii auto mai rapid decât ai visat. Rapidauto.ro. Bună ziua tuturor prietenilor emisiunii și dumneavoastră. Vă mulțumesc cu recunoștință și dorim ca această emisiune să ajute cât mai multe persoane, cât mai multe suflete. De aceea îi rugăm pe prietenii emisiunii să distribuie și să se aboneze la canalul dumneavoastră. Da, toată lumea se abonează, toată lumea distribuie acest video pentru că e foarte important, trebuie să-l vedem până la sfârșitul lunii iunie, să înțelegem, o să vedeți ceva mai încolo. Sunt zile pe care trebuie să le evităm pentru a călători, o să vă spună doamna Biancore foarte multe lucruri, o să vedeți de asemenea că avem și o bombă, pentru că foarte, foarte mulți telespectatori întreabă dacă se fac înrolări în armată. Doamna Biancore vă răspunde la această întrebare. Din punct de vedere al horoscopului, suntem la gradul 0, ne va spune doamna Biancore ce înseamnă acest lucru, dar bineînțeles vreau să vă mulțumesc pentru miile de mesaje în care ați spus că doriți să avem această rubrică de clarviziuni și doamna Biancore îi mulțumim, a acceptat atenție la clarviziunile domniei sale, ceva mai încolo, nu lipsesc nici herții. Și avem și o mare, cum să spun, bomba lunii, pentru că doamna Biancore atrage atenția asupra conflictului dintre Trump și Vladimir Putin. Doamna Biancore a spus că cei doi nu sunt prieteni. Nu sunt amici, nu joacă un teatru. Și acum se va vedea acest lucru. Începem cu au început să apară informațiile acestea, pentru că deja Trump a ajuns la capătul răbdărilor și a arătat asta zilele trecute. Exact ce spuneam eu. Haideți să începem cu începutul, că e mult de vorbit. Începem cu horoscopul, pentru că suntem la gradul 0. Ce înseamnă asta și cum arată horoscopul lunii iunie? Asta înseamnă că se dă un restart al întregii noastre vieți. Acum suntem martorii unui moment special și plus trebuie să fim foarte atenți în viața noastră. Dacă vă puteți imagina, acum este ca și cum ne-am naște încă o dată, adică ne-am naște din nou. Atunci, foarte mare atenție, pentru că cei 30 de ani, ne ducem în urmă cu 30 de ani și resetăm totul. Vă dați seama cât de important este? Deci tot ce se întâmplă acum vor veni din trecut ce n-am rezolvat. În iubire, în relație de toate genurile, profesional, financiar, tot. Da, foarte interesant.
Bun, hai să vedem horoscopul, pentru că îmi place cum îl prezintă acest horoscop pe zodii, pentru drăguțele noastre zodii. O lăsăm pe doamna Luiza să ne spună cum arată pe primele 2 săptămâni și clarviziunile pe zodii. Clarviziunea pe zodii, clarviziunea berbecuților jucăuși. Sunteți un magician în această perioadă. Un drum nou, o noutate apare în viața voastră. Este ceva bun, benefic pentru voi. O persoană cu litera A vă poartă noroc. Vă mulțumim cu recunoștință și vă rugăm să vă abonați la canalul domnului Ghilea și să ajungeți prin aceasta să dezvoltați prietenilor, să dăruiți prietenilor pentru a ajuta să ajungă și ei la aceste informații transformatoare. Clarviziunea tăurașilor iubitori. Trebuie să fiți îndrăzneți în această perioadă și să porniți pe drumul vostru acum. Acest curaj va aduce împlinire maximă, cel puțin o dorință vi se împlinește în această perioadă, dragii tăurași. Aruncați-vă în necunoscut, dați-vă voie, pentru că acest risc asumat va aduce bogăție. Atenție, bogăție! Culoarea verde, verde fraged, vă poartă noroc. E exact ca și aceasta cu care sunt eu îmbrăcat acum, culoarea verde fraged. Observ. Da. Purtați nuanța aceasta de verde în această perioadă. Clarviziunea gemenilor jucăuși. La mulți ani, în primul rând, vouă, pentru că suntem pe tărâmul gemenilor acum. Prieteni drăgălași, este timpul vostru acum în univers. Găsiți locul unde vă simțiți acasă. Este foarte important. Unde simțiți liniștea interioară și bucurie. Cumpărați-vă ceva drăguț pentru voi sau pentru casa voastră. Acest lucru pe care îl cumpărați acum vă poartă noroc. Purtați ceva galben în această perioadă. Clarviziunea răcușorilor sensibili. Un drum scurt sau lung, aievea sau în imaginația voastră. O amintire din trecut, o persoană din trecutul vostru va aduce răspunsurile. Veți afla un secret, o veste minunată care vă bucură acum. O persoană cu litera C nu este ceea ce pare a fi. Deci, atenție la persoanele cu litera C. Clarviziunea leișorilor iubăreți. Relaxați-vă, vindecați tot ce aveți. Răni în interiorul vostru. Încet, încet, acum, a venit momentul vindecării sufletului vostru minunat. Această vindecare vine cu bunăstare și ascensiune profesională. Deci, atenție, leișorilor, ascensiunea profesională. Deja mă simt mai bine, doamna Luiza. Cu drag, cu mult drag și este Mulțumesc. Exact ce am vizualizat pe clarviziune. Veți vedea. Bineînțeles că trebuie să acționați și dumneavoastră. Amintim prietenilor că trebuie să acționeze. Ok? O persoană cu litera A vă poartă noroc, leișorilor. Apoi, clarviziunea fecioarelor minunate. Ceva sau cineva vă face rău în această perioadă. Atenție și la persoana voastră. Vă puteți face rău voi înșivă prin gânduri sau vorbe. Acceptați-vă așa cum sunteți în acest moment. Sunteți minunate, fecioarelor drăgălașe. Cu cât vă acceptați mai mult și aduceți liniștea în sufletul vostru, cu atât vă apropiați de o reușită și de ceva ce vă doriți de mult timp. O dorință vi se împlinește în această perioadă. Purtați bijuterii din argint pentru noroc. Clarviziunea balanțelor magice. Aveți o reușită, sunteți victorioase în acest moment, în această perioadă. Munca voastră dă roade. Dăruiți din bunăstarea voastră, deci zeciuiala,
care se dă și celor mai puțin norocoși dăruiți. Mulțumiți lui Dumnezeu pentru tot ce aveți în viața voastră acum și vă rugăm să distribuiți și să vă abonați la canalul Domnului Ghilea. Clar viziunea scorpionilor misterioși. Vi se face dreptate, o femeie vă ajută. Atenție la gândurile voastre, vă pot îmbolnăvi. Peste 3 zile, 3 săptămâni sau 3 luni, o mare bucurie veți avea. Clar viziunea săgetătorilor, călători. Săgetătorii sunt întotdeauna călătoriile. Atenție la oportunitate profesională care apare în această perioadă. Atenție ce semnați, citiți bine, contractul este o perioadă de schimbări benefice profesionale. Este doar începutul unor noi șanse. Mulțumiți lui Dumnezeu pentru tot ce vine în viața voastră acum și acționați. Clar viziunea capricornilor minunați. Finalizați un proiect sau depuneți dosarul, este vorba și pentru pensionare, cei care doresc să se pensioneze, este momentul bun. Momentul vostru este bine. Totul se aranjează spre binele vostru suprem. Mulțumiți lui Dumnezeu pentru tot ce aveți în prezent. Mici noroace în această perioadă. Clar viziunea vărsătorilor magici. Atenție la relațiile de iubire și de muncă. Faceți tot ce ține de voi, să fiți în armonie cu toate și cu toate persoanele din viața voastră. Cei care sunt singuri pentru a întâlni persoane noi, acum este momentul. Pot întâlni o persoană minunată și iubitoare. Puteți să vă găsiți sufletul pereche sau suflete dragi din familia voastră de suflete acum. Este o perioadă magică pentru voi și relațiile voastre, dragi vărsători. Clar viziunea peștișorilor sensibili. În această perioadă trebuie să acționați, să aveți încredere în voi și în Dumnezeu. Sunteți ghidați de Dumnezeu pe drumul vostru. Vă ajută o persoană din zodiile de foc, berbec, leu sau săgetător. Această persoană vă poartă noroc sau o persoană cu litera M de la Maria. Culoarea roșie vă poartă noroc asemenea. Acționați pentru împlinirea dorințelor voastre. Acum, vă mulțumesc cu recunoștință și distribuiți și abonați-vă și distribuiți prietenilor aceste clarviziuni pe zodii. Vă mulțumesc încă o dată. Mulțumim foarte mult, extraordinar aceste clarviziuni pe zodii. Vorbeam noi înainte de a intra acum în direct, doamna Luiza Biancore, de gradul 0 în astrologie. Ce înseamnă asta? Că totul se ia de la 0, da? Așa cum ați spus. Să se dă un restart al întregii planete, al întregii noastre vieți. Asta e de bine? Depinde din ce unghi privim, pentru că suntem în era de diamant multifacetat. Celor care doresc să vadă binele este ok, vor vedea binele, iar cei care stau în lucruri negative vor atrage lucruri negative. Și se vor amplifica acele lucruri. Se vor amplifica, exact. Bine punctat. Mulțumesc încă o dată. Am avut profesori buni. Copilul din dumneavoastră mă învață. Da. Bun, hai să trecem la lucrurile serioase, dragii mei, pentru că doamna Biancore, cum să zic, din nou a comis-o, din nou a clar văzut toate lucrurile care s-au petrecut. Ploi, vijelii, grindină, inundații, cum spunea domnia sa. Suntem din cod portocaliu în cod roșu, din cod roșu în cod portocaliu, nu se mai termină. Nu știu până când va continua asta, dar văd că și înțeleg că lucrurile vor merge așa înainte deocamdată. Da, din păcate aceste
probleme ale naturii și răscoliri ale naturii sunt precum interiorul nostru. Adică nu e de bine. Nu, nu. Se vor stopa, bineînțeles, au finalizare, dar până provoacă daune, până se finalizează. Și penele de curent vor continua peste tot, adică peste tot, în unele părți din lume, poate și la noi. Da, da, și acestea vor continua, plus alte aspecte mai puțin benefice în lume. Ajungem și la acelea. Da. Visele, spuneți dumneavoastră că pot fi premonitorii, adică atenție ce visați și dacă nu uitați ce visați, interpretați că vă conduce pe drum. Visul vă conduce pe drum. Nu? Exact. Să aveți un carnețel imediat lângă pat cu un creion un pic lângă voi și să notați sau eventual, dar nu, pe telefon nu, pentru că se pierde. Trebuie cumva cu ochii semi-deschiși să notați visul. Și cum ne dăm seama că e un vis premonitoriu, doamna Luiza Biancore? Pentru că este o stare pe care o trăim profund. Fie benefică, fie mai puțin bună. Vor fi vise care ne vor spune ce se va întâmpla în viitor, cum se vor rezolva anumite cazuri din viața noastră, cazuri și necazuri, să zic așa. Da, pot fi și astfel de vise. Deci, mare atenție, puteți să lucrați acum cu subconștientul vostru, dragi prieteni. Adresați-vă întrebări și veți primi răspuns în vis, unii dintre voi. Adică seara când ne culcăm, dacă ne gândim la un anumit lucru, se poate să primim până dimineața și un răspuns. Da, da. Sau o ghidare, nu? Da. Și ne luăm după acest vis, este veritabil, putem să ținem cont. Da, notăm și în timp ne vom da seama care sunt premonitorii și care nu, notând visul mereu. Tot, dragii mei telespectatori, doamna Luiza spunea că e o perioadă complicată în care focul și, vedeți dumneavoastră, aerul, focul își fac de cap prize electrocasnice, utilaje scoase din priză pentru că sunt zone de foc, de incendiu, de electrocutare. Nu? Da, și atenționam să fie scoase din priză toate electrocasnicele, pentru că se pot întâmpla tot fel de lucruri acum în această perioadă, mai puțin benefice. Adică se poate să se prăjească un aparat electrocasnic doar dacă e în priză, fără nimic altceva, sau, Doamne ferește, să ia foc casa, apartamentul, din cauza că a rămas în priză peste noapte sau când noi nu suntem acasă. Exact. Mai bine scoatem din priză și este ok. Lăsăm cât mai puțin. Ce este uzual frigiderul, îl lăsăm în priză. Ce se poate scoate? Măcar nu mai consumăm nici atâta curent, nu? Da, și astea consumăm în continuu. Accidente de toate felurile spuneți că vor fi în continuare. Vă rog să dezvoltați acest subiect. În continuare vom avea accidente, deci pe pământ, terestre, în aer, pe ape, în primul rând pe apă vom observa în perioada următoare, scufundări de nave în interiorul mărilor și oceanelor, avioane, trenuri, tot ce este, tiruri, mașini, autovehicule. Mare atenție, pentru că este o perioadă în care se defectează. Și acum prima bombă a acestei întâlniri, o artistă a pus o întrebare la emisiunea noastră dacă vede doamna Luiza Biancore înrolarea în armată. Doamna Luiza Biancore ne va spune dacă există acest pericol în acest moment, evident, și cum trebuie să tratăm subiectul ăsta.
am răspuns cu drag prietenii emisiunii noastre, pentru că am această informație. În acest moment nu văd acest aspect pe clarviziune. Deci nu vor fi tineri luați în armată sau înrolați. Și mai avem o întrebare. Cineva vă întreabă, chiar acum a venit întrebarea, înainte de a filma noi, cât timp va fi Nicușor Dan președinte? Există o astfel de clarviziune? Va fi mandat întreg? Nu am această clarviziune și nu știți că eu nu mint sau nu spun de la mine. O să vă anunț imediat ce voi avea această clarviziune, dar el este bine. Acolo unde este, face treabă bună. Asta reținem. Asta e de reținut. Tot doamna Biancore spunea că audiovizualul va suferi câteva modificări, va fi ușor în lume și în România restricționat după anumite, cum să spun, legi care vor fi date, nu-i așa? În toate domeniile vor fi legi noi. Vă dați seama dacă suntem în punctul zero. Totul se restartează acum și autovizualul și tot vor ține de această tehnologie. Da, această tehnologie și ne vom, cine va dori, va merge cu acest trend, cum merg lucrurile. Cine nu, vor rămâne în urmă. Oricum se vor desființa multe televiziuni, multe canale. A, da? Serios? Da. În România? Și vor apărea altele, ca de obicei. În România? Da. Va fi drastic această, ca să spun așa, reformă a tehnologiei, a AI-ului. Interesant. Foarte interesant. Și cum va arăta? El va face curățenia, AI-ul. Da. Foarte interesant ce ne spuneți. Nu știu cum va arăta viitorul, dar îl așteptăm. Nu? Da. Să mergem la sănătate. Aici avem mai mult de vorbit. Plămâni, tiroidă. Care sunt riscurile în această perioadă? Imunitate, viroze, epidemii? Pe lângă cele ce ați spus, voi vorbi despre epidemii, pentru că nu au trecut posibile accentuări pe sănătate pe zona epidemiilor. Dar, doamna Luiza, la o pandemie. Haideți să le reluăm. Deci, spuneți dumneavoastră că e important. Eu le spun celor care se uită la noi că am avut o discuție înainte și eu de aceea pomenesc de plămâni, dar dumneavoastră trebuie să le spuneți oamenilor care sunt riscurile pe sănătate. Eu doar vă întreb. Da, deci v-am spus, în primul rând plămânii sunt afectați, apoi inima, apoi imunitatea, acestea, plus epidemiile care vor fi pe zona stomacului, pe zona, deci toată zona digestivă, plus ginecologic, vor fi tot felul de virus. Nu vreau să spun în legătură cu că se dorește o staționare a noastră din nou în case. Nu vreau să vorbesc mai mult despre aceasta. Sper să trecem peste ea. Da. Deci se dorește sau nu? Da, se dorește. Acum depinde și de noi. Bun, vorbeam de epidemii. De unde vor veni aceste epidemii? Exact cum au fost și în trecut, virus, China, de prin alte zone, așa zi și virus și răspândiți. S-a și vorbit de o nouă formă de COVID. Exact. Vaccinarea va deveni din nou obligatorie? M-au întrebat prietenii emisiunii de acest lucru. Nu,
va fi tot ca în trecut, dar mare atenție la cei care au diferite boli, Da. să cumva să evite vaccinarea. Acum se și spune, am auzit de dimineață un medic care spunea că copiii și femeile tinere care nu au boli să evite vaccinul. Interesant. Da. Ar putea să fie și epidemii de la dăunători, de la insecte, de la țânțari? Da. Dăunători, insecte, țânțari, muște, tot felul pot propaga aceste epidemii. Atenție, mi-a apărut din nou chestia cu urșii de peste tot în lume, dar mai ales în țară la noi, nu hrăniți urșii pentru că veți auzi de mușcături de urși. Din păcate, ieri am și văzut un reportaj. Da. Accidente prin căzături. La ce să ne așteptăm? Da, exact azi dimineață am postat pe Facebook prăbușirile acelea într-o țară nordică, parcă nu mai mi-aduc aminte, în Norvegia sau pe acolo oricum, s-a prăbușit un munte peste un sat de case. Deci tot ce este în legătură cu prăbușirile, mare atenție, prăbușiri de pământ, de clădiri, plus accidentele prin prăbușire. Am avut zilele trecute tot felul de persoane care s-au prăbușit în șanț, au căzut în șanț și au murit. Aspectele acestea. Se relevă și în continuare conștiința aceea de care vorbeam. Adică accidente prin căzături pot să fie și acestea periculoase în perioada asta. Și la muncă, prin aspectul muncii. Accidente de muncă, da. Spuneați că și sistemul de justiție în lume va fi afectat prin judecători care vor fi atacați, alții vor intra în depresie. Asta se va întâmpla și în România sau doar în lume? Am observat că în Iran a fost un judecător chiar asasinat pe stradă în timp ce se ducea la muncă. Exact ce am spus eu rândul trecut, că vor fi mulți judecători. Și vom observa și în țară la noi acest aspect. Nu neapărat asasinați, dar cumva intimidați. Trebuie să avem grijă și să nu fim, acum de la victime, să nu fim, cum să spun, din salvator, să devenim victime. Da. Pentru că a fost un caz în care cineva a intrat în apă, s-a necat, sigur, din fericire, salvând copilul iubitei sale. Exact. Sunt momente dramatice care trebuie să le gestionăm cu mare atenție și responsabilitate. Da, pentru că încercând să facem bine, ne putem face rău nouă înșine. Mare atenție! Apropo de prăbușire, am văzut că Salina Pride e în pericol de prăbușire din cauza inundațiilor și a surpărilor. Exact ce spuneam și mare atenție cu tot ce este sub apă, sub pământ. Deci combinația asta cu pământ și apă. Acum chiar și minele sau orașele din zone miniere în România. Atenție! Spuneați de faptul că tehnologia evoluează rapid și vreau să ne vorbiți despre ceea ce îmi spuneați și mie la telefon, această nouă generație de drone de război. Din păcate evoluează rapid în armament, în război, în ce înseamnă în armare, mai puțin în medicină, în educație, de exemplu. În armament, deoarece se vrea acest lucru. Deci industria de război face bani, ca să spun așa, aduce bani.
Și atunci de asta se vrea în armament. Pentru că este aspectul grăitor al vremurilor pe care le trăim acum. Și din păcate aici vor fi multe, tehnologia va ajuta mult, dar este o nuanță de negativ, de mai puțin bun. Știți ce m-a frapat foarte tare? Acum 2 emisiuni ați spus că vor fi situații din acestea ridicole în care nu ne va vine să credem ceea ce vedem. Zilele trecute, înțeleg că o bătrână de 82 de ani a fost găsită în casă cu cocaină. Și, acuzată de trafic de droguri de mare risc, adică stă mintea în loc. La 82 de ani, ce să faci cu cocaina? Exact. Vă dați seama, umanitatea a ajuns și indivizii au ajuns la acest nivel, s-au coborât la acest nivel. Cum au putut să-i facă rău acestei bătrâne, care nu avea putere de a refuza? Sigur, a fost un cunoscut, un nepot de-al ei, un copil. Dar credeți că se va descoperi și va răspunde cine e vinovat? Bineînțeles. Bineînțeles. Bun. Pentru că chiar dacă ar fi un întreg clan, să spun așa, se va descoperi la un moment dat și aceasta este o lună a descoperirilor. Și nu adevărul, secretele ies la suprafață, ies la iveală. Totul este la iveală luna aceasta. Oamenii scapă de măști și atunci vom vedea adevărata față a lor și a lucrurilor. Haideți să mergem mai departe și să ne aflăm de la doamna Luiza Biancore care sunt zilele pline de transformări și mai ales, ne spunea domnia sa, din păcate sunt zile care amplifică agresivitatea. Să fim atenți și are și un exemplu domnia sa, este năucitor, petrecut la muntele Athos. Vă ascultăm! Da, din nou avem zile pline de transformare, dar din păcate de agresivitate în luna iunie, pentru că noi putem să aducem beneficitatea lunii, armonie, pace, după cum spuneam într-o emisiune anterioară, deci putem aduce acest aspect, dar întotdeauna avem ambele aspecte și atunci există și agresivitate. Avem așa, avem ziua de 7 iunie, 8 iunie, 9 iunie, 10 iunie, 11 iunie, 12 iunie, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 și 22 iunie. Wow. Și aceste zile sunt atât de multe, deoarece nu se referă doar la o persoană. Deci suntem atâția mii de oameni pe glob. De asta, ca să vă dați seama, domnule Ghilea, de ce sunt atât de multe. Pentru că noi spunem pentru o masă mare de oameni. Exact, ca să integreze pe toți. Exact. Și atunci, de asta, pentru că am uitat să vă spun în emisiunile anterioare, de ce sunt atât de multe zile, am spus acum. Pentru ca să integreze pe toată lumea. Și atunci, în această perioadă, de pe 7 iunie pe 22 iunie, nu sunt indicate călătoriile. Mare atenție, dragi prieteni! Evitați călătoriile, vă rog, pentru că îmi veți scrie în pagină ce s-a întâmplat în această perioadă. Pe urmă, avem aspectul din 22 mai de la muntele Athos. Acest aspect nu s-a mai întâmplat de când este muntele Athos acolo și călugării. Deci un călugăr, un tânăr călugăr de 22 de ani, a fost bătut, atacat și bătut de un alt călugăr, adică nu era tocmai un alt călugăr. Persoana respectivă a furat straiele de călugărie și l-a bătut pe acest călugăr.
acum este în spital. Da, dar ați făcut și fapte bune în emisiunile trecute, pentru că am văzut comentarii în care spuneau soții că s-au împăcat după această dezbinare, pentru că Era de Diamant, Aerul și Focul au lucrat oarecum împreună înspre bine. Sunt și vești bune. Asta e important. Da, acest aspect mă încântă și întotdeauna vibrația este înaltă, pentru că nu am rămas surprinsă, dar m-am bucurat din tot sufletul pentru că am putut ajuta cu emisiunea trecută, eu și dumneavoastră, pentru că și dumneavoastră sunteți implicați. Ei, eu pun întrebări, dumneavoastră sunteți aici, vioara întâi. Și iar aspecte benefice s-au văzut imediat, pentru că m-au sunat persoane să mulțumească că s-au împăcat cu familia. Erau certate și nu-și mai vorbeau din cauza alegerilor, pentru că au ținut cu unii și cu alții și s-au certat. Iar acum au venit spre împăcare pentru a nu deranja tot ce este în neamul lor și să nu se ducă această negativitate, au înțeles, pe copii, pe familie, pe prosperitate. Felicitări! Felicitări pentru că ați realizat lucruri extraordinare. Vreau să vă întreb cum se simte micuțul fotbalistului nostru, al lui Ganea. Încă o veste bună, s-a stabilizat și asta este mare lucru, să știți, în toată terapia aceasta și în toată vindecarea cu care lucrez, cu rugăciunile vindecătoare, vibrații vindecătoare. Pur și simplu s-a stabilizat starea lui. Pot să spun că încet, încet, dar stabilizarea asta acordă multă speranță. Exact ce spuneați cu acea comă indusă care contează foarte mult. Da, o comă indusă și cu toate rugăciunile, cu toată energia. Îi transmitem lui Alexandru Ganea, micuțului Alexandru Ganea, îi transmitem multă sănătate și Dumnezeu să-l ajute să fie bine și va fi bine. Și va fi bine și este bine. Să vorbim acum și aici. Exact, și este bine. Pentru că mi-au transmis filmulețe cu el și este tare drăgălaș. Și... Doamne ajută! Da. Bun, doamna Luiza Biancore, foarte serios vorbim. Spuneați că toate tiparele din trecut se prăbușesc și se transformă. Se surpă totul. Lumea veche se transformă intens începând cu această lună, iunie 2025. Ce ne așteaptă? Da, cum să ne pregătim? Da, cum să ne pregătim? Să ne pregătim cu liniștea din interiorul nostru, cu pace și cu bunăstare. Pentru că vibrația noastră contează foarte mult. Atenție, ce emanăm din interiorul nostru. Și pentru asta trebuie să avem o liniște interioară, o pace interioară. Deci și mentalitatea noastră se va schimba. Tot ce e vechi dispare și lasă loc noului. Ca și cum s-ar șterge tot din existența noastră. Acum vă rog să nu vă speriați, este spre binele nostru și dați-vă voie. Pentru că vor fi persoane care se vor încrâncena în trecut. Și nu deci trebuie să acceptăm, asta benefic. Este. Da. Trebuie să acceptăm schimbarea. Da, orice ar fi. Spuneați că autenticitatea. Da, autenticitatea, creativitatea e în prim plan în această perioadă. Da, să uităm de tot ce este copiere de pe internet sau pur și simplu să fim autentici. Exact ce ne transmite interiorul nostru, asta să facem, asta să gândim, să punem în practică la nivel de gândire, la nivel de fapt, la nivel de acțiune. Să alegem 1-2 proiecte și să accelerăm pe proiectele acelea. Da, să nu ne risipim. Să nu ne risipim în această perioadă, ne aduce bogăție. Deci 1-2 proiecte, atât, nu mai mult.
Să reținem. 1-2 proiecte. De asemenea, e o perioadă în care vom vedea probabil, tot dumneavoastră spuneați și vă rog să dezvoltați, demisii în toate mediile, chiar și la vârf, adică în instituții, poate în lume la vârful statului. Da, pentru că se dărâmă tot ce este din vechea eră. Deci toți cei care au condus în vechea eră acum vor simți această nouă energie și vor pleca din posturile pe care le dețin și vor fi tot mai mulți. Iar și partidele se vor dizolva, gen POT, cum s-a întâmplat acolo. Uite, asta e iarăși o bombă. Dizolvarea partidelor, POT și AUR se va dizolva. Și vor lua loc alte formațiuni. Deci vor apărea alte formațiuni politice. Alte formațiuni politice, alte partide, alți conducători. Foarte interesant. Și acum urmează o informație care este vitală pentru toată lumea, pentru că în premieră discutăm un subiect foarte important. Celor care se căsătoresc. Spunea doamna Luiza Biancore și, cum să spun, foarte bine spunea, pentru că alte state îți faci o evaluare astrologică. În India, de exemplu, dacă vrei să te căsătorești, nu iei de capul tău decizia, între cei doi parteneri se face o compatibilitate astrologică și atunci te căsătorești. Deci, spunea doamna Luiza Biancore că acum, în această perioadă, este foarte bine să evaluăm data căsătoriei. Se amplifică iubirea, din păcate, și agresivitatea. Și atunci trebuie să vedem dacă e de bine sau e de rău. Funcție de data nașterii celor doi. Vă rog să ne vorbiți despre asta. Da. Fiind o lună atât de duală și versatilă, pur și simplu binele și răul se întrepătrund. Atunci trebuie să fim foarte atenți la data căsătoriei, la datele de naștere ale celor doi, pentru că este o lună bună. În principal este o lună a iubirii, a vibrației de iubire, de pace, de armonie. Dar există și această valență de mai puțin bine, de agresivitate. Și atunci trebuie să fim foarte atenți. Dacă cineva vă caută și spune, uite, vreau să mă căsătoresc, asta e data mea de naștere, asta e data viitoarei soții, puteți să faceți o evaluare ca să vadă dacă e de bine sau e de rău, că despre asta vorbim. Da, se poate și mă pot căuta fie la numărul de telefon 0728 890 888 sau pe pagina mea, Biancore Carina, glasul vibrația vindecătoare. O altă informație, cum să spun, tot în premieră, e o lună cu mult har, cu mult dar, nu cu mult har, pentru cei care vor să aibă copii. Da. Și aici, funcție de data nașterii, se poate verifica dacă e cu noroc sau nu. Și acest aspect mă bucură, este un aspect pozitiv. Deci acum toți cei care doresc copilași pot să încerce, putem calcula, adică nu calcula, să le spun pe clar viziune ce mi-apare, pentru că eu nu calculez nimic. Este totul la nivel de clar viziune. Exact zilele benefice în care pot să rămână însărcinate femeile drăgălașe. Doamne ajută! Bun, bomba pe care, sau de care vă spuneam la început, multă lume a zis, domnule, Trump și Putin sunt prieteni buni, se întâlnesc la cafea, lumea e împărțită, e, nu știu, tăiată în felii, nu contează. Ei, atunci, singură împotriva tuturor, doamna Biancore spunea, nu e așa. Ăștia nu se suportă, ăștia sunt dușmani. N-a crezut probabil multă lume. Ce se întâmplă acum? Trump începe să-și arate orgoliu, de asemenea și Putin își arată orgoliu,
Și această relație încordată poate aduce scântei neprevăzute în luna iunie. Adică poate chiar și un război sau poate amplifica ceea ce acum în derulare. Nu? Da. La nivel energetic, energiile sunt în transformare și doresc maturizarea noastră. Atenție, maturizare. Deci nu ținem nici cu unii, nici cu alții. Pentru că mai observ cei care scriu la postările mele de unii și de alții în continuare. Nu. Maturizare înseamnă să accepti ceea ce este și să mergi în ritmul vremurilor. Pentru că îți faci bine și ție și relației tale și familiei tale și urmașilor tăi. Mare atenție! Deci cei doi sunt în divergență acum. Trebuie să luăm în calcul și să fim maturi și înțelepți. Asta ne cere energia de acum. Dincolo de orice clarviziune, de orice clarviziune pe care aș avea-o. Mă înțelegeți? Da, am înțeles. Deci este un moment de maturitate. Este punctul zero. E o cumpănă, da. Este o cumpănă. Tot în perioada asta, tot în perioada asta, 7-22 iunie? Exact. În perioada 7 iunie, 22 iunie. Trecem printr-o cumpănă, întreaga planetă. Nu vreau să se înfricoșeze nimeni și aici am să vă rog, dacă sunteți de acord, să dăm un sfat, un exercițiu pe care să-l facă toată lumea. Dacă sunteți de acord cu acest aspect. Da, eu sunt de acord, bineînțeles. Vroiam să vă aud. Nu, mă gândeam la ce se poate întâmpla în perioada asta. Se poate întâmpla să se rătăcească niște drone și deasupra României. Perioada aceasta ca rătăcite, așa. Perioada aceasta, iunie, pornește din iunie, avem și iulie, dar aspectul este mai provocator acum în iunie. Apoi avem lunile august, puteți să vi le notați, da. Iulie, august, da. Septembrie, octombrie și puțin în noiembrie. Astea se văd pe clarviziune. Da. Deci, din păcate, intrăm în focuri, ca să spun așa. Din păcate. N-avem momente de liniște. Din păcate, da. Ce trebuie să facem pentru ascultăm. a ne liniști interiorul? În primul rând, punctul 1, maturitate. Deci nu mai ține nici cu unii, nici cu alții. Nu suntem dezbinați. Ne unim. Unirea tuturor românilor. Este foarte important aspectul acesta. Pe urmă, fiecare în familia lui o să lucrăm cu ceea ce este foarte benefic și o să vă spun niște secrete. Devenim puțin magicieni, puțin copilăroși pentru a duce la maturitate. Deci fiecare în familia lui să creeze porumbei albi. Care este simbolul păcii în întreaga lume? Porumbei albi. E sigur acesta, nu? Da, da, da. De când e lumea. Pentru că trebuie să fim la vibrația păcii pe întreg pământul. Am să vă rog să creați porumbei albi din hârtie, din plastelină, din polistiren sau din orice material pictat pe pânză și să-l afișați oriunde în casă. Puteți să puneți pe geam, pe frigider și să spuneți și prietenilor, eventual să vadă emisiunea în momentul acesta. Pentru că este foarte important. Trebuie să lucrăm cu vibrația păcii. Da. Asta este. Și ce face mintea umană? Pentru a ajuta să nu fie în conflict, trebuie să vadă imagine de pace.
Peste tot în casă punem porumbei albi, cu ramuri de măslin sau nu, dar porumbelul alb pe balcon, deci pot să vadă vecinii să ne întrebe. Ăsta este aspectul, pentru că ridicăm vibrația întregii țări. Asta vă rog, dragi prieteni, distribuiți tuturor masiv, pentru că va trebui să lucrăm. Avem o responsabilitate foarte mare în acest moment. Și cine nu mă crede, va vedea consecințele în această lună. Deci construiți porumbei albi și afișați peste tot să-i vedeți, să fiți pe vibrația păcii și armoniei. Când vă vine să vă enervați, vedeți porumbelul alb și vedeți că lucrăm împreună pentru pace. Și atunci vă calmați și trimiteți numai energii benefice în univers și pentru România. Și puteți, dacă nu vă e greu și vreți, după ce ați construit acești porumbei, le faceți cu telefonul o poză și puneți în comentarii ca să vadă și doamna Luiza Biancore, să vadă și oamenii că se fac aceste lucruri și că ele ajută pentru a veni pacea în lume de care avem atâta nevoie în momentul ăsta. Este foarte important și este foarte important să ne unim acum. Deci acum este momentul. Și pentru aceasta este totul. Nu pentru a ne război între noi. Da. Pentru că războiul dintre noi aduce alt război. Cred că am fost destul de explicită. Va trebui să aducem pacea în noi, liniștea și pacea, să stăm în liniște în interiorul nostru și prin acești porumbei aducem vibrația, ne aducem aminte. Și putem să punem și pe telefon imaginea unui porumbel alb. Dumneavoastră aveți pe decor acolo porumbei albi în geraș, da, deci da. sunteți... Ați fost foarte intuitiv. Încă o dată felicitări. Mulțumim. Foarte intuitiv. Împreună realizăm. Ați ales imaginea. Toate lucrurile le facem împreună. Mulțumim foarte mult. Bun. Acum ați vorbit de drone rătăcite. Înțeleg că în luna iunie s-ar putea să avem parte de accidente cu trenuri, cu mașini, cu tiruri, cu utilaje terestre, defecțiuni la avioane, la drone. Adică iar e o lună plină de negativitate, de neprevăzut, de haos. Da. Da, din păcate, din nou avem aceste răsturnări de situație și toate conflictele, dar să ne aducem aminte de porumbei albi și atunci ridicăm, asta vreau să se înțeleagă, să lucrăm toți, să cooperăm toți, că asta se vrea. Asta vrea energia de acum. Maturizarea se reflectă în unirea noastră și a lucrat pentru binele țării suprem. Da. De asta toate energiile sunt răscolitoare, pentru ca omul să-și dea seama, pentru că dacă insistăm în negativitate, asta vom atrage, războiul. Ce gândim, mai amplificăm. Da, da. Suntem în aer și foc. Cineva ne întreabă dacă în România cutremurele vor fi mai puternice sau vor mai fi. Da, persistă această întrebare, iar eu răspund că nu vor fi atât de puternice, pentru că sunt alte persoane care spun că vom avea marele cutremur. Eu nu văd pe clar viziune, eu văd pe clar viziune doar cutremure mici și medii în România. În lume sunt cutremure mari. Mai e o chestiune, luna iunie, înțeleg că poate veni cu câștiguri fabuloase sau cu pierderi fabuloase de avere. Unii vor câștiga, alții vor pierde absolut tot. Același aspect dual. Atenție la tot ce aveți, la tot ce investiți în luna iunie. Deci puteți să vă riscați în măsura în care sunteți bazați pe altă sursă de venit.
Adică cumva controlat. Un risc controlat. Și avem în continuare acest risc de actori de film, artiști, modele cu hărțuiri sexuale, cu lucruri care ies din dulap, schelete ce ies din dulap și care pe noi ne vor șoca probabil. Da, da. Și avem și aspectul pozitiv. Vor fi decernări de premii, multe aspecte pozitive, bune, tot în domeniul modei, în arte, în zona filmului. Avem și aspectele benefice. E nevoie și de aspecte benefice. E nevoie, că de cele care nu sunt benefice văd că avem parte. Da, da, da. Bun. Să vedem tot luna iunie. Înțeleg că oamenii care își caută familiile de suflete, și asta îmi place foarte mult ideea, ce înseamnă familie de suflet? Înseamnă din altă existență, dragii mei, își pot găsi aceste familii în această lună. Adică dacă vă întâlniți cu cineva și aveți o chimie aparte, să știți că face parte din familia dumneavoastră de suflete. V-aș ruga să dezvoltați subiectul, că e foarte frumos. Așa este, și acest subiect îmi place și mie, pentru că mă înconjur de toți oamenii din familia mea de suflete, de mult timp, de mulți ani, și secretul este că îți merge bine în viață. Deci de asta accentuez eu ca aceste emisiuni cu mine să fie urmărite doar de cei care mă simpatizează. Nu întâmplător spun asta, pentru că prin simpatie, în timp vă dați seama dacă fac parte sau nu din familia voastră de suflete. Și atunci viața voastră se schimbă, dragi prieteni. Simpatiile și antipatiile. Deci aici vedeți aspectele și este foarte important doar cei care mă simpatizează să urmărească emisiunile. Cel puțin emisiunile cu mine. Da, corect. Și familiile de suflete sunt faine în perioada următoare, pentru că veți observa că veți întâlni mai mulți oameni cu care vă simpatizați decât vă antipatizați, decât pe partea negativă. Veți observa oameni cu care vă simpatizați, pentru că cu ceilalți deja îi clasați. Deci sunt anumite zile în care se dau la o parte sau v-ați certa, gata, ați terminat-o. Și restul perioadei vor veni cu cât renunțați la mai mulți oameni cu care nu vă aveți bine sau intrați în conflict, vă rog să nu amplificați. Deci e foarte important să pur și simplu să plecați din acea zonă, să scrieți informația mental sau pe o hârtie într-un carnețel și să vă dați seama că acea persoană nu vă este benefică și o lăsați în trecut. Da? Am reținut. Și acceptați doar cei cu care vă simpatizați, cei care vin cu bunăstare, cu bucurie în viața voastră, cei care spun doar lucruri bune. Eu sunt imparțială pentru că va trebui să spun și clar viziunile, dar asta nu mă face mai puțin pozitivă, ca să spun așa. Ajungem imediat la rubrica Atenționări și clarviziuni cu Luiza Biancore. De fapt, intrăm acum în rubrica pentru că după aceea facem zodiile și herții. Dar nu uitați că lecțiile de viață din iunie sunt lecții karmice. Iunie este o lună intensă, va fi o lună intensă. Bun, haideți să trecem. Numărul 1 la clarviziunile pe luna iunie. Da. Așa, în legătură toată lumea se uită și o ascultă pe doamna Luiza Biancore pentru că spune lucruri nemai auzite. Ați văzut, de 2 luni se împlinesc toate. Să știm măcar ce urmează. Vă rog. Da, în legătură cu învățământul avem totul reformulat. Noi reforme în învățământ vom observa. Mulți vor renunța în a merge la școală pentru că nu-i mai văd rostul în societatea actuală și în România. Pe altă parte, cei care vor merge în continuare la școală vor adapta mediul
și modul de lucru și de studiu cu ajutorul inteligenței artificiale. Pe urmă, atenție la știri. Multe nu sunt autentice. Nu credinți în tot ceea ce auziți pe internet. Atenție la linkuri, concursuri pe internet. Este o nouă perioadă de fraudă pe internet, perioadă în care fiți atenți să nu vă dați datele oricui, să nu scrieți datele cardului, să nu dați informații despre voi. Mulți își caută familiile de suflete, aici am discutat, da, și se vor găsi. Pe urmă, transformarea mentalității, tot ce este vechi în gândirea noastră, la nivel de gânduri, dispare și lasă loc noului. Pentru că, așa cum gândim, în noua eră, va fi o altă vibrație, deci vom lăsa în urmă trecutul și gândurile din trecut. Pe urmă, tiparele din trecut se prăbușesc, am discutat și despre asta. Autenticitatea, nu vă pierdeți în multe lucruri, alegeți decât una, două și acționați. Da. Demisii vor fi în toate mediile, cu tremure. Pe urmă, atenționările, atacuri cibernetice avem aici, mare atenție, toate instituțiile statului să fie atente. Furturi ai banilor din conturi, mare atenție la conturile voastre, să știți exact câți bani aveți în cont. Nu accesați niciun link, nu dați detaliile voastre pe carduri, așa, penele de curent. Pe urmă, multe procesele iau amploare în această lună, foarte mare atenție, nu amplificați. Deci dacă nu aveți un proces acum, vă rog din suflet nu intrați în procese, pentru că se amplifică și nu vă doriți să continue la nesfârșit. Procesele iau amploare. Oamenii parcă nebunesc și intră în conflicte și procese. Deci acum ies la suprafață procesomanii de profesie. Da. Vom avea multe divorțuri, sunt activate divorțurile și răfuielile în familie. Așa. Divorțuri ale vedetelor vom vedea, tensiuni în familie și agresivitate, crime din dragoste și sinucideri, tot din dragoste. Mare atenție la tinerii din familia voastră. Da, atenție, și acum aici vreau să vă dau și un număr de telefon. Am vorbit cu doamna Luiza Biancore că ar fi bine să vă dăm un număr. Dacă, Doamne ferește, aveți o problemă, ascultați repede această emisiune cu doamna Luiza și sunați la 0800 500 333. E un număr pentru protecția în familie, pentru că vorbea doamna Luiza de divorțuri, vorbea de răfuieli, vorbea de agresivitate. Atenție să nu ajungem la crime din dragoste sau la sinucideri. 0800 500 333, suntem pe fază, ascultăm această emisiune și repede, dacă e nevoie, Doamne ferește, sunăm. Sper să nu fie nevoie. Sunați din timp, pentru că este o lună provocatoare. Așa, da. Pe urmă, accidentele la drum, mare atenție. Celor care sunt în concediu, atenție, sunteți conștienți de tot ce faceți la drum și unde intrați, să nu intrați în apă sau cu mare atenție, peste tot, sau în peșteri, v-am spus, de locuri subterane, deci se poate extinde. Așa, pe urmă, perioada mai problematică, 7-22 iunie, accidente de tot felul, în primul rând în apă și pe ape, în necuri stupide, inundații, scufundări de nave, poduri distruse pe apă, accidente și defecțiuni la avioane și drone, accidente, trenuri, mașini, tiruri, utilaje terestre. Atenție celor care călătoresc, am mai spus, și cam atât.
Da, iată, Luiza Biancore, clarvăzător, profiler, medium, psiholog și terapeut, a venit iarăși astăzi cu o emisiune fantastică în care ne spune ce se întâmplă în luna iunie, mai ales în prima parte a lunii 1-15 iunie. Trebuie neapărat să ascultăm și zodiile și herții, că i-am obișnuit pe oameni și trebuie să vă întreb de acea carte de rugăciuni, dacă ați găsit-o. Trebuie să plecați în Spania după ea, probabil. Nu, să vină România. Să vină România, să caut și în România. Acum sunteți în Spania? Da, am căutat în Spania. Păi vă așteptăm la București ca să, veniți să căutăm cartea. Zodiile și herții. Da, acum câțiva ani de la Revoluție, imediat am avut emisiunea aceea de muzică, de relaxare și cultură la un post de radio din Bacău, din Moldova, din Bacău, da? Uite că am dezvăluit. Așa. Și se numea Muzica Sferelor. Și în afară de herți cu care am lucrat acum de câțiva ani buni, lucrez cu herții, înainte, în acea emisiune, lucram cu melodiile lui Jean-Michel Jarre, care a fost un fenomen în acea perioadă, dacă vă amintiți, domnule Ghilea. Eu zic că și acum este. Da, exact. Jean-Michel Jarre, și vă recomand aceste melodii să le băgați pe YouTube, să scrieți pe YouTube Oxigen 1, da, care este pentru vindecare pe creier, vindecarea creierului și zona capului. Deci Oxigen 1. Da. Jean-Michel Jarre. Iar Oxigen 2, tot de la Jean-Michel Jarre, da, vindecare pentru tiroidă și zona gâtului și plămânii. Plămâni, zona gâtului și tiroidă, Oxigen 2. Da. Jean-Michel Jarre. Și acum herții. Da. Zodiile de foc, berbec, leu și săgetător au herții de 432 de herți. Zodiile de aer, Gemeni, Balanță și Vărsător, 432 de herți. Deci 432. Iar zodiile de apă, Rac, Scorpion și Pești, 528 de herți. 528 herți. Zodiile de pământ, Taur, Fecioară și Capricorn, au 432 de herți în perioada următoare. 432 de herți. Da, mulțumim foarte mult. Mulțumim foarte mult. Facem porumbei, desenăm porumbei, ne jucăm cu copilul din noi ca să fie pace. Să fie pace, facem poze, punem poze aici la postări. Dăm tematică copiilor, nepoților noștri să construiască acești porumbei, îi construim împreună, pentru atunci când îi observăm, putem să punem și la geam și la balcon, să se vadă din exterior, pentru ca oamenii să ne întrebe și să se unească toți în această vibrație a păcii și a armoniei. Avem nevoie, dragi prieteni, de această pace și armonie. Vă rog mult, colaborați! Abonați-vă, fiți cu ochii pe ce se întâmplă aici pe canalul Ghilea Show, fiți cu ochii pe tot ce face doamna Luiza Biancore, urmăriți contul de TikTok, contul de pe Facebook. Vreau să fiți și dumneavoastră în fiecare zi, să vedeți clarviziunile pe care doamna Biancore le publică, adică în timp real lucrează domnia sa și o să vedeți că lumea va fi mai bună dacă știm să prevenim și nu după aceea să refacem sau să încercăm să tratăm. Mai bine prevenim. Da. Mulțumesc mult, Doamne ajută! La revedere! Cu multă iubire tuturor! Cu multă iubire! Doamne ajută! La revedere! La revedere!